Bună! Mă numesc Răzvan Munteanu și de 7 ani sunt judecător. Deseori întâlnesc oameni care vor să-și rezolve o problemă în instanța de judecată, dar nu cunosc cum funcționează o judecătorie. Dacă ești curios, te invit într-o excursie prin judecătoria în care activez și îți voi prezenta serviciile de care poți beneficia. Cea mai solicitată de către public este secția Evidență și Documentare Procesuală. Aici poți depune cereri de chemare în judecată, plângeri, demersuri, cereri de acces la informația din dosarul tău și orice alte solicitări în adresa instanței. Bună oară, Matei a participat la un proces de judecată pentru a-și returna banii împrumutați unui coleg care a refuzat să-i întoarcă. Matei a obținut câștig de cauză. Acum însă are nevoie de titlul executoriu care este emis de judecător, după ce hotărârea judecătorească devine definitivă. Titlul executoriu îi va permite să-și încaseze banii. Astfel, el a depus o cerere la secția Evidență și Documentare Procesuală pentru a obține actul. Tot aici au venit Andrei și Alina, doi frați aflați în conflict din cauza unei moșteniri. Aceștia au reușit să împartă între ei bunurile și proprietățile moștenite și au înregistrat la secție o cerere de împăcare, ca să renunțe la procesul de judecată. La fel de solicitat este și secția Generalizare, Sistematizare, Monitorizarea practicii judiciare și relații publice. Aceasta oferă informații de interes public cu privire la activitatea instanței. Elena este jurnalistă și lucrează la un reportaj despre violența în familie. Ea a solicitat informații despre câte sentințe de condamnare în dosare de violență în familie au pronunțat judecătorii și a utilizat informația oferită în reportaj. Și încă ceva important. Știai că serviciile judecătorești sunt accesibile pentru toți? De exemplu, ești participant la o ședință de judecată, dar nu vorbești limba de stat. Să știi că poți beneficia de serviciile gratuite ale unui interpret. Este suficient să înaintezi o astfel de solicitare judecătorului chiar în timpul ședinței de judecată. Iar dacă ai o dizabilitate, ai dreptul la servicii judecătorești accesibile, cum ar fi sală de ședințe accesibilă pentru persoane cu dizabilități locomotorii, servicii ale interpretului de limbaj mimico-gestual și altele. La fel, poți beneficia de serviciile gratuite ale unui avocat, care îți va oferi asistență juridică garantată de stat. Pentru aceasta trebuie să întrunești anumite condiții legale, ori să demonstrezi că nu ai suficiente resurse financiare pentru a contracta un avocat. Verifică în ce condiții poți beneficia de aceste servicii pe pagina Consiliul Național pentru Asistență Juridică Garantată de stat. Acum te las, deoarece în 10 minute începe ședința de judecată. Poți afla mai multe informații pe pagina web instanțe.justice.md. Rămâi alături de noi și urmărește următorul episod.